Ancuță, ai dat la porci. Alo, bun. Auzi, ai băgat găinile în cotreț. Perfect. No, stai acasă că viu și eu. Unde-s pe câmp, îți lucru. Lucru, da, prășesc. No, hai, sănătate. Numai bine. Хочу всех женщин поебать, блин, и все красивые такие, и я их видел, Ai dracu de unguri! Vă salut cu respect, domnilor! O, domn profesor, lume bună! Что все женщины, блин, со mной были так, раз, два, три, четыре. Ce-ai, mă, ruznacule, mă? Lasă-l, domn profesor, că de la Crescova îi se trage. Da? Ai numai videnii, vede numai femei gole, dar poate trece. Uite așa. Eu, dar ce faci? Ce pulă faci, domn profesor? Dar nu bei Sankt Petersburg. Ba da. De ce bei de asta, că e ieftin? Iu, poate nu mai ai bani, hă? O intra școala în insolvență. О, черная! Что? Hai, noroc! Doamne ajută! На здоровье! На здоровье! Și ce mai e pe la școală, domn profesor? Am trimis copiii acasă. Acum creștem vierbi de mătase că e mai rentabil. Foarte bine! Oricum școala aceea stă să se surpe. Mai bine să surpă pe vermi decât pe copii, nu? Semiotic vorbind, lucrul acesta eludează oniricul și induce gregarul. Nu las că și eu spat. E o țară liberă. Hai, noroc! Domn profesor, vermii ăștia mâncei pământul. Fii atent! Într-o zi vine profesoara la noi la școală. Așa. Cu doi vermi, cu hârtie. Înțelegi? Nu, pe unul îl pune într-un pahar cu apă, pe unul într-un pahar cu alcool. Bă, trec 10 minute, 15 minute, 20. După 20 de minute, ăla din paharul cu apă viu, ăla din paharul cu apă mort. Nu, de ce? Ne întreabă învățătoarea, profesoara ce era. Știi ce i-am zis? Nu. Pentru că cine bea alcool n-are vermi. E un ban transgresiv teluric. Da. Как люблю я вас. Hey! Oh! Иди нахуй. Hai noroc! Hai noroc. Auzi, domn profesor? Da, Vasilica meu cum învață? L-am lăsat repetent. L-ai lăsat repetent? Pe copilul meu e cel mai deștept în școală și dumneata lași repetent? De ce? Pentru că deșteptăciunea lui frizează ridicolul. Aha, deci l-ai lăsat repetent. Băi! Te-ai spăriat, hă? Da. Hai noroc, domnule. Hai noroc, să trăiești. На здоровье. Doamne ajută. Domn profesor, hai să spun un secret. Dar să nu mai zici la nimeni. Bine, dar rusul... Dă-l dracu că nu înțelegi. Fii atent. Vasilică, nu i-am eu. L-a făcut muierea mea cu Biriș. Știam. Știai? Păi știe tot satul. Da? Nu, hai să-ți mai spun una. Într-o zi vine Biriș la mine și îmi zice, mă, eu m-am culcat cu muierea ta, mă. Hai de bine, zic, hai de capul meu. Și acum mă întreabă, auzi, dacă eu m-am culcat cu muierea ta, noi doi ce suntem? Și știi ce am răspuns? Nu. Că suntem chit, bă! Bă, îi spun, eu subic că nu-i al tău, i-am eu, bă! O capotat, Biriș, înțelegi? O știam și pe asta. Firează, băi, nu mai poți să zici nimic nou în satul ăsta. Așa se transvasează ilarul în concret. Oh, frumos! Elevat, domn profesor, îmi place. Mai citim și noi. Îți citim, dar nu ca dumneata. Hai noroc. Oh, hai noroc. Auzi, apropo de elevat, hai să-ți bag și eu una elevată. Zice că ciobanul rămâne într-un fel de insolvență, ca dumneata, înțelegi? Criză, nu mai are de lucru. Bă, și zice el, mă duc în Spania la căpșuni. Aude un practic și îl întreabă, bă, ciobane, mergi în Spania? Mă duc. Mă, ai grijă, mă, că pe acolo e plin de homalăi. Dar ce-s aceea, întreabă ciobanul? Îți de aceea, mă, de te fut! Pe mine, zice ciobanul, poate în cur! Sau, elevat? Elevat, dar nu prea. Да что вы все смеетесь, блин, сукины дети? Băi, tu ești de 3 ani la noi în sat, mă, și tot nu știi să vorbești. Lasă-l, domn profesor, că de la Crescova îi se trage. Bă, tu de ce bei Crescova? Că-i scumpă ca dracu. Iui, poate bei pentru promoții. Ai văzut ce promoție tare am amu? Fii atent. 5 plus 1 la preț de 7. Adică
cumperi 5, unul o primești gratis, dar tu tot 7 plătești. Banii mai ai, mă? Niet. Niet. Păi e mai scumpă ca înainte, mă, fută-te soarele. Dar știi cât de grade are? Niet. 28. Ia. Sau 37. Bă, Crescova ta, fără promoții, e ca fututul fără pulă. Pulă! Adevăr irefutabil. Hai noroc, Doamne ajută! Doamne ajută! Ia. Bă, Rodiane, hai să te explic eu cum se face. Bei Crescova de asta, numai așa aiure, e fai șamar. Hai să spun eu cum se face. Să ia vodka, vetriștri, înțelegi? Pentru că tu dacă bei de asta, ai numai halucinații și vezi numai pizde gole! Pizde! Vulve! Gole! Zdravie! Hai noroc, fii atent! Să ia vetriștri de la noi, de la Cluj, înțelegi? Adevărată, bă, adevărată de-a noastră, să tornă, da? Să bea cu măsură, adică cu țoiul, fii atent! Și ce se întâmplă? Nu se întâmplă o iluzie, bă! Se întâmplă o realitate! O realitate! Opa! Hai la tata! E mâna! E mâna jos! E mâna jos, asta e a mea! E mâna! Stai jos! Stai jos! Vrei și tu una? Da! Da! Păi da, că da înseamnă și rusește și românește același lucru. No, știi ce? E mâna, jos, și aruncă Crescova. Niet. Niet? No, atunci niet, gagică. No, așa, mă, așa. O ia încearcă tu niște vetriștri. Hai! Dă-te, bine? E bine? Bine! Ai de pula lui mama, ce bunăciune! Bă, dar-i bună vodka asta de la Prod Vodcalco, bă! Prod Vinalco, bă, fută-te Stalin! Bă, proști-s rușii ăștia, domn profesor! Ui, cine a băgat comunismul la noi în țară! Lasă-l că transcede în cotidianul obvios, pastișând beatitudinea. Și cum ai călătorit? Ai terminat liceu. Auzi, dar după ce ne-ai acasă pe jos? Și ți-ai luat bacul. E duc eu. Da? Cu ce autobuz mergi? Ei, domn profesor, dar ce te uiți așa lung? Vrei și dumneata una? Nu, că eu sunt domn serios, beau Sankt Petersburg. Dar de ce pulă bei de ăla? De ce bei de ăla? Pentru că are o textură telurică, un gust integru de mătase. De mătase, știi bancul ăla, nu? No, din fost mătase, că vermi la munte. Sau din fost brânză, că oile la munte, o știi pe aia? Nu prea știi. Nu știu. Fii atent, nu-i mătasă naturală, cum muri vermi la școală. Profesor, îi zice Sankt Petersburg, dar e făcută de românașii noștri, de la Ploiești. Ăia de fac și unirea de frate meu în pușcărie, din cauza lor, bage dracu pula în ei. Vodka Sankt Petersburg, Dorel! tradiție românească de a face vodka rusească, dă să fută pe măsa. Unde e Dorel? Auzi, da apă de gură luma, cu aromă de frunea, ai băut? N-am băut. Păi cum, că tătăia de la Sankt Petersburg o fac? Ăstea? Știi cum îți pute gura de la apa aia? Nu. A pomere în glote, corcite cu pome bistriță, bernea rota să-mi iubea. Dar ce pulă faci? Răzui! Răzui! Vrei să câștigi avionul, hă? Nu. Cum să-l câștigi? Poate zbor cu el, te prăbușești, pici și mori. Cine pulă mai lasă bitangul repetent? Da. Domn profesor, eu și fata spunem un lucru. Dacă nu ești fidel, la tine nu vine nimeni, înțelegi? Nu vine? Aruncă sanctul. Aruncă sanctul. Așa. No, punem un V33. E de aici, domn profesor.
Cu lămâie, te rog. E cu lămâie, dă-o în pulă. Am un gust amar în gură de la alegeri. Hai noroc. Hai noroc. Ia-i, pune-i, fută-mă pula! Doamne, eu să mă fută pula, mă petrește să beau, dar nu până aici și nu mă mai duc la muiere acasă. Ai văzut, domn profesor? În loc să piși cu avionul, nu mai bine piși cu blonda în Păi față. da. Эй! Казачок, блин! Казачок! Stop! Bă, Stalin, unde pune te crezi la Moscova? Fută chetrile și poporul afgan. Dai jos! Aici suntem în România, vrem și ne distrăm pe muzică românească, ai înțeles? Hai! Hai, frate! Băi, Bodoruș, băiatule, stai mă un pic, mă, băiatule, iartă-mi deranjul. Auzi, dacă zicem pe 33, n-ar trebui să apară 33 de gagici? Este? Poporul, dar nu te cam întins dumneata la vârsta asta? Mă întingi un pic așa. De ce nu te mulțumești cu ce ai? Pentru că eu sunt cam laco. Lasă, că am cunoscut eu unul laco, așa ca dumneata, care a fost toată la un sex în grup. Ce? Și zice, mamă, ce-mi place la sex în grup. Dar de ce mă întreb? Că pot să trag chiulul. Hai la muzică, bă! Muzică! De-aia fain acum, nu așa? Da? Eu sunt lângă și văd șeful. Uite aici ce apare! Wow! Uite aici ce apare! Hai! Hai, fetele, tu pe ele! Cântă lumea! Cântă lumea! Lasă-mă! Lasă, fetele! Hai, domn profesor! Haide, așa! Hai după fetele! Hai! Acum după fete, distracție! Cu fete în străi! Bravo, fetele! Bravo! Mulțumim!